Aici avem o administrare de lapte praf în natură. Lapte praf pentru viței. Afară avem undeva în jur de 15 grade. După cum se observă, laptele praf este cules cu multă frenezie de către albinițe. Acesta este făcut greuncioare ca și polenul și atașat pe panerașele de la cucerușe, după care este dus în familie, în stup. Am administrat aproximativ 200 de grame în acest capac de stup, 200 de grame de lapte praf, în urmă cu aproximativ o oră și 30 de minute. Se observă cum albinele îl adună dinspre exterior către interiorul năzii. Mare activitate la cules de lapte praf. Este prima dată când fac o asemenea administrare de test și se pare că în ce privește culesul este un mare succes. O să vedem în ce măsură influențează și dezvoltarea familiei această administrare de lapte praf în natură. Personal o consider mult mai simplă decât administrarea de turte direct în stup. Administrând turtele cu diverse substanțe proteice direct în stup, pot apărea, zic eu, diverse situații neplăcute. În condițiile în care albinele nu pot ieși din cauza temperaturii scăzute la un zbor de curățire masiv cât mai curând după ce se administrează, pot apărea probleme nedorite în familia respectivă de albine. Însă, administrarea de lapte praf în natură nu poate fi efectuată decât atunci când temperatura o permite, ca albina să poată ieși la zbor și să-și aducă în stup laptele praf. Aici am făcut o administrare într-o ladă pentru acești stupi. Se observă un por destul de bun. Albina este activă. Nu știu dacă se observă și în văzduh cum acestea fac diverse rotocoale și zboară, se deplasează și pe distanțe mai lungi. O să facem o administrare și de apă călduță cu puțină sare. Luăm o pauză pentru a ne deplasa și la ceilalți stup, unde avem și acolo administrat laptele praf în această manieră. Aceasta este a doua mică vatră, unde avem și aici câțiva stupi. Administrarea de lapte praf de asemenea
se observă în acest capac. Stup. Albinele, ca și celelalte, culeg frenetic laptele praf administrat. Se pare că și mâine și poi mâine, respectiv 12-13 martie 2011, temperaturile vor fi ridicate, albinele vor putea zbura fără niciun fel de problemă. Cam atât deocamdată. Vom reveni.